Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Nu știu când am făcut ciorba de varză, de atunci n-am mai avut. Azi am poftă de o supă. Am aici o găină de țară, adică o jumătate găină de țară. Am pus apă, o pun. Găina, asta o să fiarbă mai mult. Dar supa bună iasă din găină de țară. Am aici morcovi, că eu îmi pun așa congelați pentru supă. Spun că să am la supă, dacă nu am un sare, ca să-mi arunce spuma. Și o spumez, o las să fiarbă, o spumez și o las să fiarbă la foc încet, că asta durează. Nu bag morcovii după, să zic, cam o oră. Bag morcovii și țelină și încă mai am țelină, pot să mai pun. Să curăț ceapa, am aici pătrunjel mic și o să le bag. Dar las să fiarbă. Să fiarbă un pic ca să-mi arunce spuma. Și după aia continui cu restul. Am poftă de supă și gata. Cu tăiței n-am făcut de mult. O să revin după ce, când o spumez. Na, haideți să vă arăt acum cum o spumez bine. Și lăsăm să fiarbă. Uitați ce faină, ce galbenă iasă. Aia mă enervează când iasă așa pe margine. Dar oricum ea vine strecurată. Nu o las așa. Iasă o supă minunată. Mai lăsăm să fiarbă și atunci până mai aruncă din spumă. Și după aia vă arăt în continuare, dar o lăsați așa la foc mic. Haideți, dragile mele, acum eu am lăsat cam o oră să fiarbă. Pun zarzavaturile. Am și un cățel de usturoi, 2-3 cepe din astea mici. Astea toate pentru gust. Pun câteva boabe de piper ca să iasă faină supa. Deci ce faină, ce galbenă. O să pun și foarte puțină vegeta. Atât. Și lăsăm să fiarbă. Astăzi mâncare rapidă, adică mâncare rapidă. Mâncare bună! Uitați ce faină iasă. Da, iar avem 2 zile, 3 de supă. Eu de obicei nu prea bag tăiței în toată. Vedeți? Îmi bag în cât mâncăm, că poate vreau să fac tășcuțe sau vreau să bag altceva. Să nu mâncăm în fiecare zi. Capacul lăsați așa puțin. Atunci iasă bună supa când e la foc mic și fierbe încet și ca la răcituri. Vedeți? Fetelor, haideți, mi-am curățat cartofi. Îi pun să-i fierb. Așa. Am pus sare peste ei. Și vreau să fac din asta de hărian. Numai să-l rad. Cu smântână și cu iaurt. Nu multă smântână, mai mult iaurt, că mi-mi place mai afișor. Cu carne fiartă și cartofi, nu știu dacă ați mâncat, dar a mea era baza sosului, ori sos de mărat, ori sos din ăsta de roșii, ori sos de vișine,
Deci asta era baza. Dacă veți rea, eu l-am ăsta din toamnă. L-am pus ori în ziar, ori în din asta de staniol. Folie de staniol. Și îl țineți în frigider, dar nu îl curățați. Hai și iute. Iute. Azi avem treabă în grădină, vreau să învăruiesc pomii, o să vă arăt eu când mă duc în grădină. M-am zis să pun mâncarea la foc și mă duc, mai vin, mai ce să facem? Că de mâine am înțeles că poate vin ploile și am zis mai bine să facem ce putem. I-am dat Costel să-mi taie puii de jos de la rădăcină. Ce dat pui! Dezastrui! Dar dreg eu. Așa, îl pun aici. Că asta are și capac și atunci ăsta e foarte bun pentru răceală, pentru tot. Acum cum e timpul ăsta așa că e soare și te dezbraci, transpiri, imediat te prinde. Așa, asta să arunc asta de pe aici. Punem sare. Așa că mie îmi place mai sărat un pic. Și cu supă din asta, așa făceam mai de mult, deci cu grăsimea asta de la supă, îl opărim puțin. Ca să nu fie așa tare. Deci când fierbeau bătrânele supa, totdeauna, că duminica să mânca bine. Și înainte mâncai, în altă săptămână, dar duminica mâncai supa bună. Așa, și punem smântână, cam o lingură, că nu pun mai mult. Văd de aici din cutie ce am. Așa. Punem iaurt. Mie așa îmi place. Dacă nu aveți iaurt, puneți smântână și puneți un pic de oțet. Ca să fie un pic mai acrișor. Ce bunătate iasă aici. Da, iute! El din ce stă mai iute să face. Postăm acum, da. Atât. Sărat, cred că mai trăm un pic. Bine, asta mai se dizolvă ea sarea. Ok, și acum o să revin, îl bag la frigider, pun capacul și o să revin când se cor supa, să vă arăt supa noastră bănățeană. Haideți, dragile mele, să strecurăm acum supa. Dacă așa.
Să o strecurăm. Mi-am adus și frunze de pătrunjel din grădină, proaspete. Băgăm tăițenia și carnea o scot atunci când mâncăm, ca să nu se răcească, așa în supă stă faină, caldă. Nu fac eu toată, fac jumătate de... oală. E suficient. Atât. Și dacă nu doriți să carnea să o mâncați așa, puteți să... Am tăiței ăștia, o să vă arăt dacă nu... Eu cred că mai v-am arătat odată. Tăiței ăștia, zici că-s de casă. I-am luat de la noi, e adevărat că e 200 de grame, e cam 7 lei pachetul. E cam scump, dar în oraș găsiți mai ieftin, la Auchan, la Kaufland. Găsiți mai ieftin. Ăștia s-au pus la Deta, aici în județul Timiș, dar zici că au toate modelele. Așa se cheamă Tăiței Andreea. Să vă arăt imediat. Vedeți cum arată punga? Este foarte fain. Acum o lăsăm să fiarbă un pic ca să bag tăiței. Vedeți dacă mai trebuie sare. Vai, ce gust bun are. Puțină sare pun. Și lăsăm să fiarbă și asta las când termin, atunci o scot, pun puțină vegeta pe ea deasupra. Nu știu dumneavoastră cum faceți, dar eu așa fac. Tăiței ăștia în 2 minute zice că... În 3 minute zice că să fierb. Dar tot timpul i-am lăsat pe 5 minute așa. Ei se ridică la suprafață, ca aia de casă. Se ridică la suprafață. Am mai avut timp să mă pun să-mi fac. Acum am zis, lasă că am din ăștia cumpărat. Asta că-i bagă după aia într-o pungă. Am din ăștia cumpărat și atunci... Am mai făcut de mult supă. Mi-era dor. Chiar mi-era dor de supă. Și pun niște pătrunjel acum verde să fiarbă. Să fac tăiței ăștia într-o punguță ca să nu-i împrăști. Acum îmi fierbe. Ce se ridică deasupra oricum când îți fierbi. Deci, cartofii am fiert. O să pun numai niște pătrunjel verde pe ei. Dar are așa de gust bun, degeaba. Supa de găină e supă de găină. Poți să faci, să ai din comerț, mai ales de casă, să ai din comerț galben ca ceara să fie și tot nu se compară cu astea de casă.
Îmi place în astea cu coadă să fac bine, când am muzafir fac eu în normală oală, dar așa când suntem numai doi îmi place în astea cu coadă, că pot să lucru bine, să o iau, să o... V-am ținut să fierb supa, să vă arăt. Dar să știți că sunt din multe care nu fac așa. Eu o strecor, deci mie așa-mi place. Și dacă să zic că o fac cu carnea înăuntru, o strecor și după aia bag carnea înapoi și zăvaturile. Nu-mi place, fie de găluște, fie de... Eu o strecor. Uitați ce faine. Ok, haideți să o fierb și după aia vă arăt. O să vă fac eu cu farfuria. Și uitați, dragile mele, ăsta e rezultatul final la meniul nostru de astăzi. Deci supa cu tăiței din găină de casă. Am pus și morcovi înăuntru. Aici este pulpa de la găină, cartofi fierți, morcovi. Eu mănânc și țelină, la Costel nu-i place țelină, dar mie îmi place și țelina fiartă și sosul de hărean. Deci asta este meniul nostru de astăzi. Sper să încercați, noi vă mulțumim și o zi faină. Bye, bye!